Cine nu ne crede că am rămas în deșert împotmoliți, s-a stricat ambreiajul la mașină. Prin urmare, după ce am împins la ea așa chipurile să urce dealul ăla, i-am dat drumul la vale și degeaba mașina nu se mișcă. Deci las copiilor mei contractul semnat la Tahadi și asta, comoara îngropată la, cum se numea asta unde am fost noi? Rubega. Nu contează oricum. Așa. Este cum ieși pe lângă câmpul cu bombe la dreapta așa un pic, vreo 50 de metri. Dar vezi ce mașină e cu tine. Vezi ce mașină e cu tine. Omul ăsta nu se lasă. Domnul Abi, asta e situația, dormim aici la noapte. Nu se dorme aici la noapte. Acum vin la tine toate și armata și fac ce Cred că dacă vede nevasta mea zice nu te mai duci. Viața. În viața ta nu mai calci pe acolo. Chestia e că dacă e, trebuie să-l tragă și pe el și doar nu o lăsa mașina aici. Nu, poate să luată ce bușit o bat, trimit la altă mașină să tragă. E un Land Rover goale. Dai seama ce mașină trebuie. Land Rover, este clar. Este un Land Rover și există altă soluție care să vin o mașină mare de acolo care să dea cablu și după motorul să tragă de ea. Și merg mai în față după și tragă dacă este mai bine. Dar acum asta putem. Mai merg mai rău. Adică trebuie să las linie pentru că poți să ajuți piscine alții. Păi, s-a ambiționat degeaba acum. Da. Nu, îmbriaje, dacă a fost cald și puțin așa nu mai poate. Și ea sunt convins că ambreiajul ăla s-a prăjit. Clar. Da. Pentru că greșeala de la start nu a fost 4. A fost 2. Din cauza asta nu blochează tot timpul.